sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi vom vorbi despre de ce suntem atrași de persoanele indisponibile emoțional. Ei bine, se poate întâmpla oricui, fie bărbați, fie femei, să fie atrași irezistibil, magnetic chiar, de persoanele care sunt indisponibile emoțional. În primul rând, pentru că nu se vede. Persoanele indisponibile emoțional au tendința să fie atractive, să fie carismatice, să fie vesele și prezente tot timpul, peste tot, să emită o vibrație foarte interesantă și captivantă. Pentru că, după cum am mai vorbit în edițiile anterioare, tot ce ține de zona de incapacitate de atașament, de conectare emoțională, compensează în alte feluri. Trebuie să supraviețuiască și atunci relația interumană devine un joc de manipulare și mai ales de seducție. Astfel că este foarte ușor să fiți atrași de persoanele indisponibile emoțional. Pe de altă parte, e mai complicat și mult mai dificil să faceți o relație, dar atracția există. De asemenea, există o vulnerabilitate vis-a-vis de istoricul personal. Dacă în viața dumneavoastră ați fost obișnuiți în copilăria mică să nu vi se acorde atenție prea multă sau să trăiți cumva așa la relanti, niciodată emoții prea intense, niciodată activități supuse riscului sau curiozității sau interesului, dacă în permanență ați fost învățați să fiți cuminți în banca dumneavoastră, nu care cumva să deranjați pe cineva, să îndrăzniți să vă spuneți opinia, punctul de vedere sau să luați decizii sau să inițiați ceva, veți fi foarte atrași de persoanele indisponibile emoțional. Pentru că persoanele indisponibile emoțional oferă o emoționalitate foarte intensă. Totul este dus la extrem. Totul este idealizat și pus într-o lumină perfectă, ideală, pe care nu poți să o ai decât în vise. Poți doar să-ți dorești să ți se întâmple ceva de genul acesta în viața asta, dar nu poți să speri că o să fii tocmai tu acea persoană. Ori, în momentul în care o persoană indisponibilă emoțional te bagă în seamă, ai impresia că ești cu totul special sau specială și ai impresia că este o atitudine unică, că este o singură dată în viața ta când ai șansa să ți se întâmple asta. În realitate nu este singura dată când este posibil să ți se întâmple asta, tocmai de aceea și multe persoane se plâng de faptul că, indiferent cât de mult încearcă, tot peste persoane indisponibile emoțional dau sau sunt atrase doar de cele care nu pot să le ofere o relație sănătoasă, profundă, emoțională. Și da, asta se întâmplă în primul rând din frica de conexiune. Pe de o parte, familiaritatea, adică ai fost obișnuit în viața ta să fii tratat astfel. Ai avut în viața ta doar persoane indisponibile emoțional, părinții te-au tratat cu răceală, rudele nu prea comunicau, totul se desfășura numai la vizite sau la momente de sărbători sau de aniversări, când toată lumea făcea frumos. Și atunci te obișnuiești cu acest stil, te obișnuiești cu singurătatea emoțională, cu lumea ta internă care nu se conectează cu celorlalți. Ori, atunci când întâlnești o persoană indisponibilă emoțional, este foarte familiar. Ești obișnuit să fii tratat așa. Ești obișnuit ca fiecare să fie în lumea lui și să ai un contact semnificativ rare ori. Pentru că persoanele indisponibile emoțional și, în mod special, narcisicul, tocmai de aceea a fost și denumit de abuzul narcisic sau s-a atras atenția asupra relației narcisice. Pentru că, în general, oferă atât
partea de o falsă conectivitate care te face să crezi că ești acolo, cât și partea de indisponibilitate emoțională foarte evidentă. După cum spuneam mai devreme, persoanele indisponibile emoțional oferă o emoționalitate foarte puternică. Sunt foarte prezente, cel puțin în partea de inițiere, cucerire, început de relație, dacă ajunge să fie o relație. Atenția este foarte multă, este foarte gratificantă, este foarte îmbătătoare. Și atunci, dacă n-ai primit în viața ta atenție de genul acesta sau o atenție privind iubirea și atracția dintre două persoane, ai tendința să crezi că este cel mai frumos lucru care ți s-a întâmplat vreodată. Pentru că intensitatea este foarte mare, o greșești și o interpretezi greșit ca pe o conectare emoțională. De foarte multe ori am auzit victime ale acestor persoane care spun: aveam impresia că avem totul, că suntem totul împreună, că suntem unul și același, care ne-am căutat prin timp, că ne plac aceleași lucruri, că suntem conectați dincolo de timp și spațiu, că ne aparținem unul celuilalt de la prima vedere. Oricât de mult mi-ar plăcea mitul lui cup de fudră, adică dragostea la prima vedere, să nu o confundăm cu o conexiune care nu este reală. Dragostea la prima vedere este exclusiv adresată atracției sexuale și atât. Și se mai poate adăuga la aceasta lipsa unei conectivități reale în favoarea unei idei sau unui scenariu fantasmatic privind iubirea ideală. Ne-am văzut și de la prima vedere ne-am îndrăgostit pentru toată viața. Ne iubim după 5 ani la fel de mult ca în prima zi și toate lucrurile sunt la fel de minunate. Nu funcționează așa în realitate, dar dacă suntem foarte încăpățânați să credem în acest vis, ne putem imagina orice. Dar întotdeauna există un preț și există consecințe pentru asta, iar asta o voi discuta în altă ediție în care o să abordez partea de somatizare. Ce se întâmplă când ne decuplăm mintea de corp și totuși lucrurile se întâmplă, corpul le trăiește, chiar dacă noi în mintea noastră le negăm. Dar în ceea ce privește persoanele indisponibile emoțional, acestea sunt vulnerabilitățile care ne conduc către a fi atrași în mod magnetic și a nu fi dispuși să renunțăm. E așa de interesant, e așa de frumos, e așa de dulce experiența că parcă n-am vrea să-i dăm drumul. Atâta timp cât o persoană indisponibilă emoțional oferă foarte mult, iar toată această magie se întâmplă doar în momentele în care sunteți împreună, în momentul în care s-a întors cu spatele sau se uită la telefon sau se uită pe televizor, instantaneu simțiți că lipsește ceva. Este clar că acolo nu este decât această fantezie. Este lipsă de conectivitate, nu rămâne nimic după, nu există coerență. Această oscilație între primesc totul și mi se ia totul în același timp și ajunge că la un moment dat chiar contactul în sine să nu mai fie satisfăcător, creează dependență și face ca victimele să caute în mod perpetu aceeași trăire. Chiar dacă victimele, cele care se întâlnesc și sunt atrase de persoane indisponibile emoțional, ele însele nu sunt indisponibile emoțional, deși există și această posibilitate, continuă să tindă către aceeași tipologie. Pentru că acolo primesc vis, acolo primesc doza cea mai mare. Dar este singura doză care nu rămâne. Spuneam că
aceste persoane pot fi indisponibile emoțional sau disponibile emoțional. Persoanele victime mă refer. Persoanele care sunt disponibile emoțional sunt cele care nu au primit și atunci caută și sunt păcălite, manipulate de acest exces de emoție pe care îl înregistrează greșit, îl interpretează greșit, ca și cum ar fi o conectare inexplicabilă, dar foarte puternică, din privare și nevoia de a compensa, nevoia de a se hrăni emoțional. Este o păcăleală, cap-coadă, și își vor da seama de asta, poate nu chiar repede, depinde cât de mult timp vor să creadă în asta, dar își vor da seama destul de repede. Există totuși și posibilitatea ca inclusiv persoana care se simte atrasă de persoanele indisponibile emoțional să fie la rândul său indisponibil emoțional și atunci să rezoneze cu această răceală, să-i dea impresia că este libertate emoțională, că este acest sentiment de familiaritate și de permisivitate din partea partenerului. Ca să ne dăm seama dacă suntem persoane indisponibile emoțional sau nu, trebuie să avem în vedere anumite caracteristici. De exemplu, persoana indisponibile emoțional nu îi spune niciodată celuilalt ce dorește de la el, dar se supără că nu primește. Ca și cum celălalt ar trebui să ghicească. Nu îi spune niciodată ce simte, dar este foarte dezamăgită că nu este înțeleasă și că celălalt nu vine către ea să îndeplinească nevoile psihice și emoționale, să o liniștească, să o alinte, să fie lângă ea mai mult timp și așa mai departe. Persoana indisponibilă emoțional nu-și dă niciodată voie să fie vulnerabilă. Nu-și dă voie să primească ajutor, să fie ghidată, să-i se ofere prezență și afectivitate. Devine iritabilă, devine nervoasă, se simte sufocată când partenerul este prezent mai mult timp acolo, când încearcă realmente să o ajute. La fel cum nu suportă să fie privită cu iubire sau cu compasiune, pentru că, zice, nu suport mila. Vedeți, există această confuzie, pentru că dacă este indisponibilă la conectarea emoțională, când cineva vine cu iubire, cu compasiune, cu dragoste, este ciudat, o face să se simtă în nesiguranță, este confuză, nu știe ce să facă cu toate lucrurile acelea și atunci primul instinct este să respingă, să dea la o parte ca să-și păstreze confortul intern propriu cu care a fost obișnuită. Că până la urmă despre asta este vorba. Funcționăm în tipare așa cum am fost obișnuiți. Este posibil, este foarte posibil să ne renunțăm la tipare, să schimbăm tiparele, să ne îmbunătățim viața, să ne simțim mai bine în pielea noastră, dar pentru asta este nevoie de un demers terapeutic care este destul de lung și destul de costisitor. Ca timp, ca energie, trebuie să investim și bani, dar nu doar despre bani este vorba de implicare activă, directă. Este un demers pe care îl fac pentru mine și depun toate eforturile necesare, ceea ce de multe ori sperie, din păcate, pentru că rezultatele ar putea merita mult mai mult și ar putea fi mult mai satisfăcătoare decât orice fantezie idealistică, pentru că sunt în realitate, pentru că aduc coerență și sens vieții persoanei. Dar indisponibilitatea presupune frică, presupune expunere, presupune suspiciozitate. Nu știu ce vrei să-mi faci și nu știu dacă o să-mi fie mai bine. Ca atare, persoana indisponibilă emoțional este foarte nervoasă, cere tot timpul foarte mult, este foarte suspicioasă. Este distantă și respinge de la vreau totul, ești viața mea, dintr-o dată începe și se distanțează și respinge totul. După cum vedeți, este vorba despre această polaritate. Arată că vrea, pare că vrea, dar în realitate respinge și ține la distanță. Nu are încredere
Își acuză tot timpul partenerul că nu-i pasă suficient, că n-a făcut destul, că îl neglijează. Se simte privat sau privată, dar nu spune lucrul acesta și după aia se înfurie pe partener și poartă ranchiună și se răzbună. Se răzbună pentru ceva ce partenerul nici nu știe că a făcut sau că s-a întâmplat. Este hipersensibil și interpretează totul ca neglijență, distanță, lipsă de atenție, lipsă de preocupare, lipsă de grijă, lipsă de iubire. Are tendința să compenseze orice emoție în bunuri materiale. Ca să te ieri, trebuie să-mi cumperi nu știu ce, sau cheltuie în exces doar ca să-și pondereze frustrarea și emoțiile nevorbite, nediscutate, cererile neexplicate față de partener, nedezvăluirea așteptărilor și intențiilor față de partener și atunci compensează în bunuri materiale. Este ușor să ceară bunuri materiale, dar imposibil să vorbească despre emoții. Și dacă încearcă să vorbească despre emoții, are tendința să o filozofeze și să o ducă pe o zonă foarte profundă, care este mai degrabă principială și superficială decât punctată la obiect. Are tendința să se apropie doar de persoanele indisponibile emoțional, pentru că acolo se simte confortabil, aia este normalitatea sa. De asemenea, are tendința să fie agățos în relații, să ceară foarte mult timp, foarte multă atenție, foarte multă prezență, foarte multe bunuri materiale, foarte mult din orice. Extrem de capricios când nu primește, extrem de suspicios vis-a-vis de abandon și părăsire, sabotează relațiile sănătoase, nu le lasă să decurgă normal, se simte foarte frustrată și ne la locul ei în situații de relații normale, îi se pare dubios, are tendința să ceară mai mult, să fie mai persecutoare sau mai punitivă și îi place foarte mult provocarea de a cuceri pe cineva indisponibil emoțional. Este ca și cum se regăsesc de la distanță, semiros, persoanele indisponibile emoțional, în mod special, și e ca un joc de seducție, de dominare, de care pe care, cine cucerește pe cine și dacă nu-i acordă atenție, va insista și va forța până va primi atenție pe care o va cataloga greșit ca dragoste și pentru ca ulterior, destul de repede, să-i treacă pentru că își dă seama că lipsește conexiunea. Vedeți, avem această polaritate, această balansare în contradicții. Vreau, dar nu spun. Am nevoie, dar nu-ți cer. Dar ar trebui să le faci. Ar trebui să le ghicești. Ca și cum ar fi un fel de rușine în a avea nevoie de contact sau a avea nevoie de iubire sau o rușine în sine în a avea emoții. Și atunci contactul sănătos, emoțional cu o altă persoană este imposibil. Atâta timp cât nu-ți recunoști emoțiile tale și nu te vulnerabilizezi față de celălalt, nu ai cum să pui două suflete la un loc, ci totul devine o tranzacție. Și bun venit în lumea relațiilor toxice, în care totul este șantaj, manipulare, tranzacție și frustrare. Puteți să verificați dacă aveți aceste caracteristici pentru că sunt persoane care nu conștientizează faptul că sunt indisponibile emoțional. Au empatie, au capacitate de atașament sau de conectare, doar că au trăit abuzul, au trăit în relații toxice și atunci au învățat să ignore emoțiile lor și să se protejeze până și de propriile lor emoții, închizându-se într-un bol protector. Dacă regăsiți în dumneavoastră aceste lucruri, aceste caracteristici pe care le-am enumerat mai devreme, vă invit să fiți sinceri cu dumneavoastră și dacă nu reușiți singuri
să încercați să depășiți aceste blocaje. Apelați la ajutor specializat. Pentru că dacă aveți posibilitatea să le conștientizați și aveți empatie, nu meritați să trăiți o viață în frustrare și respingere emoțională. Meritați o viață calitativă și meritați să fiți iubiți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.